Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Scorpion. Încep în prima parte cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia din cărțile oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna octombrie este una specială, pentru că este o lună de inițiere. Va face tranziția dintre lumea pe care o știam și o nouă lume. Este o perioadă de acomodare. Și desigur că toată lumea este susținută în acest sens, în funcție de propria sa voință. Iar pentru voi această lună va fi una de conștientizare profundă. Mercur, cel care are legătură cu logica, intelectul și comunicarea, și începe tranzitul prin Scorpion pe semnul vostru, pe casa 1. Casa 1 are legătură cu fiecare dintre noi, cum suntem percepuți, cum ne percepe lumea sau cum o percepem noi. Aspectul fizic, corpul nostru fizic, tot ceea ce are legătură cu viața noastră. Cine suntem noi de fapt și cine vrem să fim. Scorpionul ca arhetip ne vorbește despre transformare, transmutare și regenerare. În consecință, acest tranzit, Mercur în Scorpion pe casa 1, vă poate aduce prilejul să vă reinventați. Este o perioadă de adaptare, este o perioadă de ajustare la care va trebui să vă adaptați, desigur, dacă asta vă doriți. Este un potențial enorm de identificare a lucrurilor care funcționează față de cele care nu funcționează, pentru a putea elibera, pentru a putea elimina gândirea toxică, tiparele toxice, comportamentul care vă ține pe loc, modul vostru de a fi care vă sabotează. Este un potențial enorm de a trage concluzia, de a vedea ce funcționează și ce nu, pentru a ști ceea ce am de făcut. Avem și o lună plină în Berbec, un semn care are același guvernator ca și voi, pe Marte în astrologia tradițională, iar voi aveți Berbecul în casa a 6-a. Asta are legătură cu sănătatea, cu rutina, cu tot ceea ce implică activitatea profesională, locul de muncă, mentorii, animalele de companie, dar și echilibrul dintre viața personală și cea profesională. O lună plină aduce o încheiere, iar Berbecul aduce un început. Aduce ceva inovator, noutate la nivel de rutină. Pentru o perioadă sau poate de acum înainte, rutina voastră se modifică și este o reinventare, este o posibilitate de vindecare în acest sens pentru voi pe parcursul acestei luni. Să întâlniți oameni de la care să învățați cum să vă eliberați de control, de gânduri negative, de depresie, să vă transformați, să vă eliberați și să vă ușurați viața. Este o perioadă în care puteți lămuri niște aspecte la nivel medical. Este o perioadă în care vă puteți apuca de sport, de fizioterapie, kinetoterapie, de ceva ce vă ajută inclusiv la nivel psihologic să vă vindecați. Toate aceste lucruri puse în echilibru, desigur că vă ajută. Este, așa cum am spus, o perioadă de tranziție în care cine se urcă în acest tren va avea succes în viitor. Venus, zeița frumuseții, și începe tranzitul prin Balanță în casa a 12-a și vă ajută să spargeți tipare, să vă relaxați. Musculatura, corpul fizic, mintea, sufletul, emoțiile, controlul. Venus este zeița frumuseții care ne oferă indicii despre bani și relații, iar Balanța semnul armoniei, al negocierii și al relațiilor. Casa a 12 are legătură cu izolarea, cu toate acele lucruri spirituale, cu inconștientul colectiv, cu mentalul colectiv, cu tot ceea ce se petrece în umbră după cortină și nu vedem, nu înțelegem. Venus aduce acum în lumină oamenii, situațiile care v-au dus unde sunteți astăzi. Să înțelegeți ce păstrați, ce nu păstrați, ce vă doriți, ce nu vă doriți. Să vă eliberați de rigiditate, să vă eliberați de compromis unii dintre voi, să faceți pace cu voi, cu sufletul vostru, cu trecutul sau cu ceilalți. Este și o lună în care puteți identifica un anume admirator secret, este și o lună în care puteți atrage bani din străinătate, este și o lună în care puteți rezolva niște chestiuni importante la nivel medical, dar și la nivel administrativ, legal. Pluton, guvernatorul vostru, își reia mersul direct prin Vărsător
în casa a patra, unde nivelează, unde aduce egalitate, fraternitate, umanitate. Pluto este cel care transformă tot ceea ce atinge fără drept de apel, iar Vărsătorul este semnul care nivelează, care aduce un echilibru. Pentru unii dintre voi poate fi o perioadă de ajustare, poate fi o perioadă în care să vă eliberați de control, să nu vă mai doriți să țineți voi frâul, să nu vă mai doriți să faceți voi toate lucrurile deodată, ci să învățați să delegați. În casa voastră, în familia voastră, pentru că această casă a patra are legătură cu părinții, cu familia, cu tot ceea ce înseamnă casă, spațiul locativ, spațiul în care locuiesc, trecutul, rădăcinile mele. Un nou fel de a fi. Îl avem pe Mercur în Scorpion care spune, hai că pot să fac și asta. Asta nu știam că se poate face, dar uite, învăț acum. Este o transformare profundă și o conștientizare până la cel mai mic nivel. Desigur, este și de muncă în acest sens. Vă ajută să vă eliberați de o responsabilitate, să mai delegați din lucrurile pe care le aveți de făcut sau să nu vă mai simțiți voi precum atlas care duce lumea în spate. Avem și o lună nouă în balanță, pe zona casei a 12-a niște vești bune. Se aprinde pur și simplu reflectorul în subconștientul vostru, se face lumină, înțelegeți niște lucruri, se rezolvă niște treburi care implică străinătatea sau pur și simplu ajungeți la un acord comun cu cineva în relația voastră unde acum aveți curajul să discutați despre cele nediscutate, despre subiectele sensibile sau tabu, sau poate fi o lună în care spuneți, las lucrurile să se întâmple așa cum sunt, poate fi și o lună de smerenie, poate fi și o lună în care să nu mai fie nevoie să duceți voi toate luptele lumii. Poate fi o persoană nouă pe care o cunoașteți sau cineva care prinde curaj să vă spună ce simte pentru voi și vă spune adevărul. Apoi Neptun, care deja este în retrogradare, intră încă o dată în Pești, face un pas înapoi, activează pentru ultima dată pentru mulți ani sub acest arhetip casa a cincea și aici găsim copiii, copilul interior, bucuria vieții, creativitatea, pasiunea, riscurile sau decepția. Neptun este un arhetip foarte spiritual, dar este și maestrul mirajului, iar Peștii, empatia, ne aduc în prim plan sacrificiul, jertfa. Poate fi o lună în care unii dintre voi să vă bazați pe copiii voștri sau poate fi o lună în care să vă vedeți copiii așa cum sunt ei cu adevărat. Să îi împuterniciți, să vă dați la o parte și să acceptați niște lucruri în ceea ce îi privește. Poate fi o lună foarte artistică, o lună în care să vă ocupați de artă și de suflet, o lună în care să vă recăpătați bucuria vieții, să vă lăsați și să vă permiteți să plutiți. Poate fi și o lună în care se reglează, se remediază o veche relație, pentru că aici găsim și iubirea. O relație pe care ați crezut-o profundă, mistică, mirifică și care poate v-a dezamăgit. Acum se clarifică ceva, ori în sinea voastră, ori în legătură cu acea persoană, într-un dialog pe care îl puteți purta. Este o lună care aduce foarte multe lucruri în prim plan pentru noi toți, dar pentru voi aduce la suprafață relația cu ai voștri copii sau nivelul de maturitate. Mă maturizez. Nu trebuie să mai dovedesc nimic nimănui. Atunci când voi faceți niște lucruri, fiind arhetipul cel mai puternic, îndrăznesc să spun, din întreg zodiacul, faceți pentru că trebuie să dovediți. În inconștientul vostru este această nevoie de a vă afirma pentru că altfel nu credeți că meritați, iar această lună vă ajută să vă relaxați. Soarele își începe tranzitul pe casa 1 prin Scorpion, unde aduce regenerare. Soarele este vitalitatea. Puteți slăbi, vă puteți schimba aspectul fizic, puteți face niște lucruri pe care anterior nu le puteați face. Vă aduce forță dacă vă simțeați slăbiți, pentru că l-ați avut în balanță în casa a 12-a. Mai multă vitalitate, vindecare, remedierea provocărilor, mai mult echilibru, mai mare capacitate de a vă deplasa și de a vă mișca. Este mai multă forță să transformați. Ce nu funcționează, în ce funcționează, ce îmi place, ce nu-mi place, ce vreau, ce nu vreau, atât de simplu. Și în ultimul rând, spre sfârșit de lună, Mercur mai are un tranzit activ, intră în Săgetător, în casa a doua,
Asta înseamnă pentru voi următorul lucru. Când logica întâlnește concluzia, Mercur, care înseamnă logică, intelect întâlnește săgetătorul, care înseamnă perspectiva foarte amplă. În casa banilor, în casa stimei de sine, în casa care vorbește despre lucrurile pe care noi le prețuim. Mercur în Săgetător este o energie foarte puternică care vă ajută să vă împuterniciți. În primul rând, la nivel financiar, există o creștere, cât de mică, dar există. În al doilea rând, parcă începe să vă simțiți mai bine, cu o vorbă bună, sunteți mai înțelepți. Lăsați deoparte niște lucruri care chiar nu contează. Păstrați acele lucruri care chiar contează cu adevărat. Poate fi vorba despre negociere, începe să negociați niște lucruri. Se deschid niște oportunități pentru noi locuri de muncă sau vă vin niște idei de afaceri în minte. Poate vreți să vă schimbați locul de muncă și începeți să acționați în consecință. Este o lună care vă poate aduce foarte mult succes, puteți atrage bani mai ușor, cumva vi se reduc cheltuielile, cumva vă crește bugetul. Este o lună foarte bună, dar să nu uităm că intrăm într-un fel de criză și atunci toți oamenii ar trebui să fie mult mai atenți la viețile lor față de cum erau înainte. Să vedem ce ne spune și oracolul. Inelul, relația, contractele de orice fel, de orice natură, relația cu oricine, orice relație interpersonală în această lună suferă o transformare. Relația cu vecinii, relația cu copiii, relația cu partenerul de viață, relația cu voi înșivă. Este o lună pentru angajamente, este o lună în care se repetă niște cicluri sau se închid niște lucruri, niște cicluri respectiv. Este o lună în care trebuie să aveți încredere în acest proces al vieții, să faceți niște parteneriate, să vă găsiți un grup de oameni cu care să rezonați. Este o lună în care vă puteți găsi tribul de suflete sau în care se lămurește o situație foarte veche, o iubire veche, știută doar de voi. Ceva ce v-a apăsat acolo și v-a atins acea coardă sensibilă. Racul. Poate fi și o lună care are legătură cu familia, cu părinții sau cu stabilitatea emoțională. O lună în care se închid niște lucruri și vă veți simți emoțional stabili. O lună în care vă puteți vindeca. O lună în care puteți identifica niște tipare toxice pentru a le elibera. O lună în care vă puteți elibera de acele provocări pe care le-ați avut în viața voastră în trecut, mai ales în legătură cu mama. O lună de progres, o lună în care vă puteți găsi noi locuri de muncă sau puteți întâlni oameni noi, alături de care să rămâneți, pentru că există un sens în această viață împreună. Greierele, foarte frumos, încredere, încrederea în schimbare, să încercați să schimbați ce nu funcționează și să aveți încredere că decizia luată este cea bună pentru voi. Este o lună în care lucrurile vă merg ușor, o lună care vă poate aduce niște schimbări neașteptate de situație, o lună pentru prosperitate, pentru a înțelege niște lucruri, niște procese subtile, o lună în care, uite, se naște ceva sau puteți face ceva. Avem nașterea unui fiu, fie aflați despre sarcina cuiva, fie pur și simplu, fiind energie masculină, vă mișcați voi, faceți, sunteți foarte, foarte productivi. Și o lună în care puteți avea o garanție că cineva vă iubește. Ori vă împăcați cu ideea unei relații, rezolvați ceva din trecut, ori poate apărea cineva din trecut care să promită lapte și miere și voi veți avea acum oportunitatea de a pune în balanță cred sau nu cred. Oare așa să fie? Să vedem mai departe. Regina de cupe, 6 de spade, steaua, foarte frumos, 7 de bâte, luna și nebunul. O lună de resetare, să știți, în ceea ce privește viziunea voastră despre viață și mentalitatea. La nivel de relație este o lună în care să faceți pace,
să acceptați niște lucruri și să nu vă mai fie teamă sau frică. O lună în care încetează niște atacuri de panică. Ieșiți dintr-o stare de stres, un stres puternic. Ieșiți din luptă. Este o lună puternică în acest sens, pentru că ați fost mereu ancorați în conflicte, în luptă, luptă pentru putere sau pur și simplu în acea nevoie de a sacrifica, crezând că sunteți atlas și toată lumea depinde de voi. Poate a fost așa, poate nu a fost așa, dar vă eliberați de o datorie. Nu mai este cazul să sacrificați nimic de la voi. Fiecare se descurcă cum poate. De asemenea, este o lună în care veți fi iubiți, apreciați. Este o lună în care trebuie să acceptați niște lucruri chiar și atunci când nu puteți face mai mult, pentru că din acea liniște vine soluția. Este o lună în care s-ar putea ca unii dintre voi să vă luptați cu insomnia. Poate sunt niște dureri fizice aici, dar pe care le veți regla prin lichide, prin emoție, prin a vă calma emoțional, prin a nu vă stresa și mai tare decât poate deja o faceți. Este o lună în care pentru unii dintre voi se pot încheia niște relații sau se poate aplana un conflict. Dintr-o dată să nu vă mai certați. Parcă cineva nu vă mai vede și nu mai dorește să împartă nimic cu voi. O lună cu mai mult calm. Poate fi și un prilej foarte bun să cunoașteți pe cineva. Vedeți, când avem acele evenimente despre care deja am vorbit, luna nouă din Balanță din casa a 12-a sau luna plină din Berbec din casa a 6-a. În rutina voastră, în viața voastră poate intra cineva și intră timid, dar lucrurile acestea vor crește, se amplifică pe măsură ce trece timpul. Iar pentru alții dintre voi sunt niște planuri pe care nu ar trebui să le dezvăluiți încă nimănui. La nivel financiar, o lună în care lucrurile, cel puțin pentru moment, rămân în echilibru. Dar, dacă vă doriți, puteți face mai mult de atât, să nu vă fie teamă. Puteți ieși lejer din zona de confort, pentru că oricând vă reveniți. Și dacă greșiți, și dacă nu ați calculat bine, există în permanență posibilitatea să remediați și să corectați ceva. Iar la nivel de sănătate, atenție la aparatul respirator, atenție la picioare, atenție la tot ce are legătură cu sistemul osos sau cu rinichii, cu conflicte de teritoriu. Nu aveți nimic de împărțit cu nimeni. Atenție la infecții urinare, dacă sunteți în vizite, dacă călătoriți undeva unde nu vă place cazarea și așa mai departe. Încercați să evitați, pentru că se liniștesc apele. O lună în care, uite, cineva s-ar putea să-și dorească să șteargă cu buretele ceva, să există o tentație de a o lua de la început. Pentru unii dintre voi este un început în ceea ce privește partea financiară, încrederea și stima de sine care crește, iar pentru alții dintre voi poate fi o revenire la nivel medical sau pur și simplu o hotărâre pe care o luați voi, cu voi înșivă, să vă schimbați viața. Spuneți stop, până aici, o iau de la început. 4 de monede. O lună în care să învățați să fiți mai flexibili. Garanția că cineva vă iubește. Să nu vă temeți, pentru că ce este al vostru este pus deoparte. O lună de siguranță. Nu este nevoie să luptați, pentru că ce este al vostru este pus deoparte și veți vedea în perioada ce urmează cum lucrurile se liniștesc și cum veți simți această bucurie. Bucuria voastră vine din familie sau aici ar trebui să rezolvați niște aspecte importante care au stat la baza tuturor lucrurilor, tuturor acțiunilor pe care voi le-ați luat de-a lungul timpului. Poate fi vorba despre o ceartă care încetează, o ceartă cu partenerul de viață, poate fi vorba despre faptul că acum cunoașteți pe cineva și nu mai sunteți singuri, sau poate fi vorba despre faptul că vă descurcați și dacă vă veți dori să încheiați o anume relație. Aveți în permanență puterea șarpelui. Vorbeam zilele trecute despre niște desene animate la care se uită fetița mea și există un simbol al șarpelui care asta face. Resetează, resetează, dă mereu timpul înapoi, dă mereu timpul înapoi, practic transformă, transformă, transformă. Așa se întâmplă și la voi. Totul sau nimic. Nu contează cum au mers lucrurile, le pot rezolva. Luna din nou, insomnie sau frici, eliberare de frici, 9 de băte, o vindecare la nivel fizic pentru unii dintre voi și 6 de spade.
O lună în care să mergeți încet, o lună în care să lăsați lucrurile să evolueze și să se desfășoare de la sine. De aici vă vine vouă prosperitatea, calmul și echilibrul. În rutina voastră vă veți descurca și dacă nu vă descurcați, există oameni care vă pot sprijini. Cât despre bucuria vieții, aici aveți de lucrat. Lăsați grijile deoparte pentru că realmente nu sunteți atlas. Un protest și să începem o revoluție. Pluton, când își reia mersul direct în casa a patra, uite, vă aduce posibilitatea să vă simțiți foarte bine în casa voastră. Ori vă cumpărați o casă, ori schimbați ceva în casă, ori schimbați o casă, ori plecați într-o vizită pe termen nedeterminat în altă casă. De asemenea, nu vă mai opuneți. În momentul în care voi sunteți liniștiți și relaxați, 28, vă aude întreaga lume, puteți ajuta acolo unde este nevoie de ajutor sau vă puteți împuternici pentru că 28 este numărul magnatului, numărul omului de succes. Treceți peste ce nu funcționează și lucrurile se îmbunătățesc. S-ar putea unii dintre voi să aveți niște dureri. Încercați să le acceptați, să luați ce tratament aveți nevoie pentru că vă veți vindeca și vă veți simți mai bine. Este doar o etapă. Treceți peste, lăsați grijile, nu vă mai stresați atât de mult pentru că situația se schimbă și se transformă. Pentru unii dintre voi este aici o persoană în relațiile voastre și v-a rămas gândul acolo și așa vă certați în imaginația voastră, atât de mult conversați ce aș fi spus dacă dați drumul acelei persoane sau relațiilor pe care le-ați avut și n-au funcționat, pentru că așa permiteți altui om să intre în viața voastră și vouă să fiți fericiți. O lună cu binecuvântări. Uite. O lună cu vindecare. O lună în care vă puteți simți foarte, foarte bine și vă reveniți. O lună în care vă puteți reveni. O lună foarte terapeutică și vindecătoare pentru voi. Faceți niște lucruri care vă plac. Asta va aduce vouă bucurie. O lună, uite, în care să vă faceți planuri pentru sărbători sau să aveți grijă mai multă de voi. O lună în care puteți beneficia sau puteți avea parte de niște evenimente extraordinar de bune când nu vă așteptați. Veți străluci exact acolo unde sunteți. O regenerare la nivel financiar. Achitați niște lucruri, terminați de achitat niște lucruri. Nu vă mai uitați în trecut. Uite, aici se rezolvă niște conflicte la locul de muncă cu superiorii sau voi cumva vă împuterniciți, vă simțiți mai bine. O schimbare de aspect fizic poate fi pentru unii dintre voi din nou soarele, de 2 ori soarele, la timpul potrivit, la momentul potrivit sau din ce în ce mai bine, de la zi la zi mai bine. Atenție la alimentație sau poate pentru unii dintre voi este o lună în care să vă bucurați de viață. Și plutind așa vă găsiți direcția, avem steaua aici, vă apropiați de ceva extraordinar de bine, de bun și de frumos. O terapie care dă roade, muzică, frecvență, sunet. Aveți grijă ce spuneți pentru că voi ancorați foarte ușor energia. Avem Taurul și Săgetătorul. În Săgetător intră Mercur spre sfârșit de lună, activează casa a doua, care este casa de drept a Taurului, stimă de sine. Cu cât gândiți mai elevat și mai înalt despre voi, cu atât mai bine vă merge. Se rezolvă niște lucruri și pe partea financiară puteți atrage niște venituri din străinătate sau nu vă îngrijorați, faceți-vă treburile, puteți pune unii dintre voi niște bani deoparte, lucrurile se pot echilibra. Iar inițialele sunt V, A, H, P, S, E, W și Q. Val. Ce e val? Cavalul trece. Prin orice ați trece în acest moment, este temporar. Relaxați-vă pentru că se termină. Acumulați ceva, aveți ceva. Este o perioadă în care ce aveți acum
Dacă vă apasă, vă stresează, se încheie. Dacă nu aveți acum și aveți o lipsă, vă doare ceva, vă însănătoșiți. Sau dacă ați avut provocări financiare, veți vedea că încet, încet ieșiți din ele. Este o posibilitate să salvați ceva, pe cineva, animale de companie, sau poate fi vorba despre a vă salva pe voi înșivă, a vă vindeca voi, sau remediați ceva, salvați o relație cu cineva anume. Salut neașteptat, o persoană care poate apărea în viața voastră neașteptat. O lună care vă poate aduce extrem de multă bucurie, parteneriate, colaborări. O lună în care să faceți lucrurile în ritmul vostru. Este foarte bine așa. Lună pentru înțelepciune, în care veți înțelege multe lucruri. Lună pentru acumulare. Iar acest mesaj este pentru cineva anume. Poate fi vorba pe zona financiară, o lună în care să cumpărați, să acumulați, să țineți niște lucruri. Se umple o cupă, se umple un vas, este plin emoțional. Este o lună de bucurie, o lună în care vă puteți entuziasma. O monedă străină. Ori călătoriți, să fiți atenți la schimbul valutar, ori este o lună, exact cum am spus, pe zona aceasta a criptomonedelor sau mai știu eu ce monedă de schimb aveți. Este un târg. Dați ceva pe altceva, ceva de genul acesta. Se întoarce ceva, ori se întoarce cineva acasă, ori voi vă întoarceți undeva, ori este vorba despre o revenire, o stare de echilibru care va aduce multă liniște și multă sănătate. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!